Institutul Național de Statistică a publicat datele referitoare la activitatea turistică desfășurată la nivel național, aferentă lunii februarie 2016. Sosirile înregistrate în structurile de primire turistică în luna februarie 2016 au însumat 630.000, în creștere cu 19,2% față de perioada aferentă lunii februarie 2015. Înoptările înregistrate în structurile de primire turistică pentru luna februarie 2016 au însumat 1247.000, în creștere cu 16,9% față de perioada similară aferentă lunii februarie 2015. Durata medie a șederii în luna februarie 2016 a fost de 2 zile, atât la nivelul turiștilor români, cât și la nivelul turiștilor străini. Sosirile vizitatorilor străini în România, înregistrate la punctele de frontieră, au fost în luna februarie 2016 de 551,3 mii, în creștere cu 10,2% față de perioada similară aferentă lunii februarie 2015. Majoritatea vizitatorilor străini provine din țările situate în Europa, în proporție de 94,3%. Sosirile vizitatorilor străini în România, înregistrate la punctele de frontieră, au fost în perioada 1 ianuarie-29 februarie 2016 de 1093.000, în creștere cu 5,3% față de perioada similară a anului 2015. Mai multe informații despre perioada aferentă lunii februarie 2016 în ceea ce privește activitatea turistică găsiți pe site-ul Institutului Național de Statistică. De asemenea, conform aceleiași instituții, în trimestrul 4 2015, rata de ocupare a populației în vârstă de 15-64 de ani a fost de 61,4%, în creștere față de trimestrul anterior. În trimestrul 4 2015, rata de ocupare a populației cu vârsta cuprinsă între 20 și 64 de ani a fost de 66,1%, la o distanță de 3,9% față de ținta națională de 70%, stabilită în contextul strategiei Europa 2020. Rata de ocupare a tinerilor cu vârsta cuprinsă între 15 și 24 de ani a fost de 23,5%. Fundația pentru Dezvoltarea Societății Civile lansează apelul de proiecte aferente anului 2016 al Fondului pentru Inovare Civică. Fondul pentru Inovare Civică își propune să sprijine inițiative și acțiuni civice inovatoare organizațiilor neguvernamentale din România, responsabilizarea și creșterea participării active a cetățenilor pentru a contribui la dezvoltarea comunității. În anul 2016, programul include 2 componente, componenta de inovare civică și componenta de mobilizare civică în vederea accesului îmbunătățit la energie. Valoarea estimativă a finanțărilor acordate va fi de maximum 60.000 de lei pentru fiecare proiect. Contribuția proprie nu este obligatorie, însă sunt apreciate proiectele care aduc cofinanțare, indiferent de linia sau de bugetul aferent proiectului. Suma totală alocată pentru acest apel de propuneri de proiecte este de $275.000. În cadrul acestui program de finanțare, durata recomandată pentru implementarea unei propuneri de proiect este cuprinsă între 4 și 12 luni, dar nu există o limitare strictă în ceea ce privește acest aspect. Procedura de aplicare constă inițial în completarea unei scrisori de intenție. Termenul limită de depunere a scrisorii de intenție este 18 mai 2015, ora 16. Pentru mai multe informații despre acest apel de proiecte, puteți accesa site-ul Fundației pentru Dezvoltarea Societății Civile. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă invităm să dați like și subscribe canalului nostru. De asemenea, puteți lăsa un comentariu mai jos.